Apă, adică viață. Apa, cea mai prețioasă resursă a vieții. Apa, element esențial al civilizației. O apă bună este o apă de calitate superioară. Pentru o apă vie, în municipiul Vulcan, operatorul Apa Serb Valea Jiului derulează o investiție majoră în cadrul proiectului Modernizarea infrastructurii de apă și apă uzată în județul Hunedoara, Valea Jiului, 2014-2020, prin contractul de lucrări Reabilitarea rețelelor de apă și canalizare Vulcan. Cu o finanțare de peste 26 de milioane de lei, vor fi reabilitate rețelele de apă și de canalizare, branșamentele și racordurile existente, ceea ce va duce la îmbunătățirea calității serviciilor prestate de Apa Serb Valea Jiului în Vulcan. Proiect cofinanțat din Fondul de Coeziune prin Programul Operațional Infrastructură Mare 2014-2020.